Salutare tuturor, numele este Andy și bine m-am regăsit la un nou episod de Trollface Quest. Ok, hai începem. Eram aici. What the... Ok. Trebuie să-i tăiem tot părul. Sau ce? Bă, nu mă prind. S-a tăiat pe acolo părul. Deci eu chiar nu mă prind. Ziceți și voi, frate, revin că mă prind. Trebuia să-i dăm pe undeva pe aici. Nu știu, s-a făcut această formă. What the fuck? Aparent s-a mai făcut o formă. Ia să vedem noi acum. Da, băi! S-a făcut un căcat. What the fuck? Next level. Am arăt. Ia să vedem acum. Mama, lași. Cine e cu? Pe bune? S-a rupt glasul sau ce? Băsam o dată, bubuia mingea sau cum? Mă rog. L-am... Ce trebuie să fac? What the fuck? What? Nu știu ce trebuie să fac. Nu știu ce trebuie să fac, frate. Level Violet. Da, dar ce trebuie să fac? Deci aparent trebuia să apeși pe toate corobile, nu pe aia. Și după aia apeși pe aia. Peștii n-aveau nicio... Peștii n-aveau logică, i-au pus degeaba. Ce naiba, mă?
Bă! Bă! Ok. What the fuck? Băi, deci eu nu știu ce să mai fac. Bă, mă lași... What the fuck, poneile? Ce? Hai, merge acum. What? Bă, ești nebun? Uite un ban. Banul Morales. Idei traficul, ce trebuie să fac? Bă, mă lași. Ah! Bine, asta a fost ciudat. Dacă poți! Bravo! Fac, ce trebuie să fac? Bă, frate, la asta chiar nu știu ce trebuie să fac. Bune, asta trebuie să fac. What the fuck? Aha. Da. Nu cred că o să avem timp de celelalte levele. Ce face asta? Poți... Ce face dacă răspund? Da. Bine. Haide, dar trebuie să le facem mai rapid. Suntem la nivelul 30. Te-am văzut proste. Ia să vedem acum. What?
Patinele fac mai rar viața, să se știe. Nu restart. Sonic Flame. Apăsai sempre restart. Trolaldo în loc de Ronaldo. Roni în loc de Rooney. Wave în loc de... nu știu. Balotelli. Messi. Boss. Boss. Ia-ți-l infractor dacă tot ești. Sau de arbitru. Hai, du-te, ia-l odată. Stai puțin. Ok, gata. Limbo. Dar n-am făcut Limbo. Fă Limbo. Fă Limbo. Am apăsat pe ochelarii tipului. What? Păi da, normal, nu trebuie și costum dacă faci Limbo, păi consonantă. Da, costum. Oh, vot. Oh, super power. Mai ia super power. Super power. What? What the fucking greater? Deci trebuie și noi tare troll. Wow, ce șmecher. The fuck? Ce mă asta? Bă, eu nu știu, așa că voi folosi un hint de asta. Dar nici acum nu zice what? Bă. Nu zice, băi frate, deci mie nu merge să fac nivele lor. Bă frate, vreau să-mi zică în comentarii cineva cum se face acest nivel. Deci eu nu știu, m-am uitat și pe Google, bă, și nu merge, deci normal trebuia să se ducă așa și să zboare, dar nu merge. Și mă obțin pe aici, cred că de jumătate de oră și nu merge, uitați-vă și mă. Apoi s-a disperat. Uitați cum se aude. Doamne, dar și închei aici, episodul că nu merge. Am apăsat unde trebuie. Hai, bam.